sat în sat, la sărac și la bogat. Colindăm la omul bun în Sfânta Seară de Crăciun. Colindăm colinda noastră la ușă și la fereastră și trămură fiecare că-i frig și zăpada-i mare. Scoală gazdă bună, dă-ne o pălincă de prună, că dacă ne-o încălzi, o-n colinda și-o și hori. Dă-ne o rudă de cârnați, ca aceea ne ține sați. Și vă dau o triparale, că așa știu că ești gazdă mare. Slobodă ia colinda la casa la dumneata. Ne gândeam la să știți. Lumină în casă, la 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 la.